Salut, eu sunt Vali și bine am găsit la un episod de gameplay, de această dată din GTA San Andreas. Și vreau să vă spun că ieri am filmat un videoclip cu Andy de la Gaming Arena și Cătă de la Kings of Games. Dați-le și lor un subscribe și un like și să începem. Suntem cu un nigger pe care îl cheamă Gigel. Haide Gigel. Gigel. Hai Gigel, hai Gigel, hai Gigel, hai Gigel. Haide Gigel. Haide Gigel. Gigel. A, da. Și ce pedalează frumos Gigel al nostru. Haide Gigel. Haide Gigel. Gigel. Gigel pe pod. Gigel. Gigel, frână. Continuă, Gigel. Gigel. Haideți cu mine toată lumea. Gigel, Gigel, Gigel. Era un semn întrebării acolo. Big Smoke. Ce nume poți avea? Big Smoke. Și vreau să vă anunț că acest video va fi doar de fapt, cel mult 10 minute. Cel mult. Și să continuești. Oh, da. Oh, da. Continuă. Hai pe bicicletă, Gigel. Uite, Gigel. Gigel, taxi, stâng, Uite, dacă a fost de mai multe ori, văd că merge Gigel mai repede. Ce-i cu CG ăsta? Ar trebui să mai citesc și cinematicurile. Aflați-l mai repede. Direct. Parcare. Bă, nu mă mai împinge. Bă, vorbește-mă frumos. Adică tu vrei să țin după tine și tu mă înjuri? L-am făcut. Haideți, mă. Nu mai repede. Dacă știi și cum unde să iau, ar fi perfect. Haide, bă, riderule. Haide. Haide, ia bagă. Nu! Doamne, ce era să cad? O, da. Cu ocazia asta am făcut și o schemă. Nu, dacă cădeam acolo. M-am mai prostit de puțin înainte să filmez și am căzut acolo cu o mașină de poliție. E ca și cum ai fi cu un leu în cușcă. Ce ai, mă, tu cu nigger? Rasistul. Hai, Gigel, îl întrecem. Haide, Gigel. Nu mă mai împușca. Dacă mai cad o singură dată sau mă mai împușcă. Haide. Da. Respect.
Și cred că trebuie să mergem prin casa omului ăsta. Câjul ăsta. Da-te, tanti. De ce am mai sărit gardul? Sărim înapoi. Și intrăm pe ușă, că doar așa suntem noi. Trebuie să intrăm pe gard. Nu trebuie să intrăm pe ușă. Ce e asta? A, da. A, păi dar de ce nu zici așa? Bă. Băiețel. Bun. Aha. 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 Ok. Ok. Hai să mai cotrobim prin casa asta. Da. Nimic nu cotrobim. La etaj. O da. Dacă aș și putea să urc. Aici ce? Șifonier. Ne îmbrăcăm. Ceea ce? Bine. Ne luăm pantofi. Bă, nu mai intra, mă. Ieși afară. Bun. Ieșim din această cameră malefică. Și nu ne-am ales cu un aparat de fotografie atmosferică. Cu mine. Nu se poate. Intre, fac, bibil. Gata, deci. Plecăm din casa asta. Văd că am filmat deja... Nu. Am filmat deja 7 minute. Halu, da. La revedere. Și aici se încheie episodul. Eu am fost Vali. Ne vedem la următorul episod. La revedere!